dat cu capul masa! La carta mai Nu n-a filmat nimica. Până pe partea asta. N-a filmat nimica, uite. Să uite și alții să nebunesc. Să nu uite că filmat ceva. Filmez acum? Așa. Da, uite și alții. Să nu zică că nu așa alții. Hai, bă! Uite și alții. Da, da, pe frumoasă. Hai, Relicule! Deschide joacă! A, da, cu capul, mă! Hai, te pasă! Stai așa că trezează, ies! Nu dă băi și nu dă picioare! Doamne, mă băți! Hai că mulțumesc! Ce te vii, mă? Ne-a plimbat pe el! Și-l dăm pe YouTube! Nu, e să ne mă... Gata, cu